un pic. Puneți-vă de pe Ești chiar, fratele. Ioi, ochii mei. Mama a spus mi-era HQ. E forță, mă, pe asta. E forță. Șapă mut. Bun. Pe mut, Nicoleta! Nu pot să mă pun pe mut în puii mei, nu înțelegi? Intri în Discord și apeși... Da? Ali. E smuci la mult în fața mea. Cine? Mucis? Smuci. Mami, ăsta, mă, pula, mă, Ce tot mă eu? Am mă, pula, și-a venit prostul de pe jure, până acolo, mă bal dracu, m-a venit el. Hageți, mă, Cine? Pe cine votăm? Pe negru? Smuci. Da, Smuci, nu albastru, smuci. Hageți să mă fac. Albastru, păr, Albastru, mă, albastru. Ce albastru, mă, că ești mou? Albastru sunt. Mou. Eu-l mo... Da, băi. Eu am crezut. M-a votat pe mine prostul ăla. Nu, da. Mazene. Hai, Nu, eu tu nu, doar o impostor e, mă? 2. Mă, ejectul. Hai. Da, așa, mă. Hai să facem task-ul, băieți. Ia, mă, mergem aici, facem, bă, task-ul ăsta. Ce asta, mă, de asta? De asta, uite. Ăla e, mă, task. Bun. Amici mei. Amici! Unde ești, amici? Mazen, vărul Mazen. Bă, dacă era la moral pe ăsta, deci Mazen nu era. Mazen. Dăm floricele. Gata, mă, mi s-a făcut. Taci. Cu alba și asta. Băi, mie nimeni nu știe să tac. Înțelegi? Eu Taci. tac doar dacă vreau eu. Și acum atac că am vrut eu. Hai că ai vrut să Tu faci ești. dacă... Hai, tu ești. Să moară Iasmina dacă nu-ți dau jail pentru RDM. Da, dăm jail și pentru înjur admin. Uite-ți cura, mă, te-ai scapat. Ce avem în cap? Ia uite-l pe Egan, Ne știm noi glumele noastre, Bă, Adriana. dar Ce pe știi tu? unde mă duc, mă? Ai, nu știu pe să mă duc. Ei, îți gata task-urile, bă, dar ce? Ai băgat un task, mă? Mi-am băgat și un danone de ăsta de ăsta cu Vip. ciocolată, cum e Adrian în cur, Mamă-i tank ăla. în frigider cu aia. Și am gheață în el. Mason, tu ce faci? De ce mă urmărești? Că stați pe mut, acum ce faci? Gata, scuze. Ali. Bă, să-mi ba pula în copilul ăsta, că nu mai e pică, băga aia-și pula în gură să-i bag. Fix pe pulă cu aia. Hai, coai, mut. Robin, Băga mea și pula în gura mea să-mi bag. facem cu ăștia RDM? RDM? RDM, da, cu aia. Bă, ce... Parcă vine cheful de 5, man. Razor maestrul Dumnezeu, Ce pula? cu Dumnezeu amețitor. Doi. Scuipă Bă, foc. da, faceți în gâți, vă oxigenul. Ce pula mea sunt așa? Razor maestru. Aolo, mai e unul de făcut. Te-ai jucat? Edit, ai dus tu la ăla de... Da, pula în gură. Înțeles. Este mult fix la reactor și nimeni nu era. Nu știu cu cine eram acum, dar eram cu Deci doi cineva. impostori, da? Știi cine e? Bizi, Doi ai sunt, încredere în da. mine. E Mason și Robi. Ai încredere. Scoatem prima dată pe cine? Scoatem pe Mason, că ăsta îl duce mai mult cap. Eram cu Alex sau cu cineva? Ascultă-mă, cu deci ăștia cine doi. eram acum, I-am mă? citit ăștia doi. De unde să știm noi că nu ești Cu tu? cine Care eram eu acum? Bă, stați mă, nu votați. Nicoleta, nu votați mă. A, dar stai, este mort. Bă, ascultați-mă! Ascultă-mă Am că votat era pe foame! tine. A fost dat Care-i pe tine. deștept? Da, mă, da. Bă, E Mason ascultați. cu Razor, eram eu cu Gali și Ali.
Unde? Bă, coaie, eu eram cu Robi, ne-am întâlnit la început, am făcut Bă, pui eu și am plecat. eram cu Gali și Ale, frate, și voi erați... Băi, e Gali, îți garantez, eu l-am văzut Ascultă-mă, cum ai Bizi, ieșit. ascultă-mă, ai văzut atâtea ori, ascultă-mă, doamne. Pe cine votăm? Scoate pe Mason. Gari are... Eu zic De că ce pe Adrian, mine? coaie. De ce Eu pe zic că mine? Și Adrian. eu zic că e Adrian. Scoateți-l pe Mason primul, că ăsta e mai deștept. Eu Mason, mă, e Cosina. Eu zic că Adrian, coaie. Care Nu știu de... ce. Prea tot zice de mine, coaie. Vezi că cea mai mare, adică na, Mamă, ce? treaba asta. Bă, dacă Ce? voteți-mă pe E mine, prost, scoteți-mă ăla. Robi votează cu ăla, Adrian, pe coaie. mine, scoteți-mă pe mine și apoi scoateți pe ăla. Te-ai dus, Mason. Ascultă-mă, vezi de nu a fi așa. Ia. Mă votați pe mine și pe aia pe Adrian. Bine? Bine? Bine, hai. Vă sărtesc. Hai mut. Hai votați-mă pe mine și pe Bine, aia pe mut, hai Adrian. mut. Bă, i-am citit, mă, i-am citit, n-are cum. Bine, deci. Și ce să fac aici? Bă, ascultați-mă, hai. Scădem pe ăsta. Să vedeți voi de nu fi Robi. Bă, cai, deci Robi. Bă, de ferească să... Ascultă-mă, mă votez pe mine, după aia o să fac Adrian kill și o să pierdeți. Bă, ascultă-mă, Bizi. Acum e doar cum vrei tu, Busy. E treaba ta ce vrei să faci. Busy. Mă votez pe mine, o să dea luminile și o să pierd. Ascultă-mă, dracu. Bă, coai, dacă am cu cine, mă, pula. Bizi, tu ești prost? Bă, Bizi, tu ești prost? Sau ba, pula, bă. De ce te oftici? Că dacă Că e ești tu? prost copilul. Dacă ești tu, Bine, mă, hai mult. Acum faci la... Bă, coai, uite și tu. Bă, ascultați-mă, coai, Bizi, ascultă. Bine că nu l-a zis nimeni pe ăla. Bizi, ascultă-mă. Eu cred că parcă plea Vă niște văd. coși Adriane. Parcă plea. Le Bă, acuz bă, tu. bă. Bă, coaie, ascultați-mă, bă. Pe ce ai votat, Bizi? dacă vrei mă scoți pe mine și Bizi, apoi pe cine ai votat? Pe Adrian. Zi, tine, pe pe tine. Pe mine, Păi, bun. adică, păi da, frate, că tu prea Ești acuzi. prost, Pe Bizi, Mason- mă. Bă, nu stați, mă, Păi, bolcancule. Pe Mason dacă l-a parcă votat pe Gari Coia, ați câștigat. Nu? Parcă plea îi acuz tu pe Abține amândoi. Poate, oricum. Păi, de câte ori mă acuzai și nu erai tu? poate L-a votat doar Ali pe Robi. la oxigen și ți-ai dat vent. S-ar putea să faci asta. Sau cineva, adică nu asculte. Bă, dacă vrei Busy, runda viitoare, dacă e egalitate, acum mă votez pe mine și apoi îl votez pe ăla. Votează Gare. Gari, votează. Gare. Stau o leacă, coaie. Hai mă, votează mă, că se duce timpul în chef. Votează-mă, bolnavule. Mamă, pe cine e? Și acum Că ești prost? E Gare. Să fie Arsene, coaie, să fie Arsene. Da, da, amândoi, sigur. cred. Gigi. Bă, Bizi, sugea mi pula. Să-mi sugi de piticul, dracu, creiozatul, dracu, băga mea și pula. Mămicuța ta, să-mi bag și în toată... Și nu ai apucat tu să-mi Bă, bag de pula, curent, bă, bă, s-au dus. Bă, mâncață-și pula ta, când ți-am zis ascultă-mă pe ascultă-mă, mâncață-și pula ta, că dacă nu Bă, vezi că eu nu la buton, băi, bolnavule. vine să bat pumn. Bă, Bă, mâncață-și pula măta și toți răsniții tăi.
Ali, prost jucat. Bă, coi. Îți dai singur buton ca să... Adică... Nu, că prostul votează cu pe Bizi. Ăsta a votat și scoate pe Bizi și a câștigat ăștia. În sfârșit, da. M-a scos-o. Băi, nu știam, frate, adică eu am crezut că faci și tu schemă. Că câte ori- De câte ori am jucat cu Dani, foaie? Când am Edi. zis că cineva Da. la foaie. Am Edi, de ce am fost? Trebuia să mai aștepți, trebuia să mai aștepți. Bă, Te-ai grăbit. Bizi, de la de începutul ce ai meciului. zis Gigi, coaie, Edi, ești prost rău. Da, Poate ce- îl păcăleam da, să fie, poate să zică că face- e Ali, coaie. Bă, tu le-ai auzit pe smuci? Bă, dar prost robie. Și era în timpul meciului. E prima dată la butonul. Am fost pământ. Nu, a zis Robi, bine că nu e... Robi Mai trebuie să dai mergem la Dai voi. start, dai start așa. Bă, da, dați-mi o dată pace. Dar bine că nu m-a zis nimeni că răpășea Bă, ați văzut, aia, uite Gheole și Ghio Martor, de câte ori am zis eu că e cineva, bă, ăla a fost. Da, foaie. Ce Dar zice nu care se aia, poate, aia mă, votez. nu. Bă, da, tu ești creier, Bă, da. tu ești creier. Sunt creierul, Gata. băi, Adică... prea bun. Adrian, eu în locul tău m-aș Mut. am fața ta și gândirea ta. Hai mut, aș vrea cu mut. Castorul drecu. E Ali din nou. Face kill cu pe mine. Perfect ce face task-ul. Ecco. Bă, ce noroc are copilul ăsta, băga și pula în gură. Fugi, Gary, fugi! Fugi, băiete, amici. Nimeni. Lipi. Gari. Vă urmează. Care se poate să fie din nou. Bă, la busy prost copil. Ia-și pula în gură. Ali. Nu presimțire că e din nou Ali. Trebuie să umblu mai mult în gașca. Nu trebuie să mă umblu singur, că-mi bag pula, mă mor din ăștia. Da, e Mason sau sigur Mason că ăsta. Ali Mason. Face kill. Deci Ali nu. Hai veri, hai cu mine, hai, ce-o fi. Hai mazeniște. Părul mazeni. Și în toată familia Bă, și care morți, mi-a dat bă, mătii, mut? că treci pe lângă mine și vii să mă omor cu toți morții, mă. Eu am omorât și pe Nicoleta și pe Robi. Băi, și a trecut Mason pe gol, bunul și ne-a dat de pe băgabea și pula. Am mai aici capul cum o moală smugi. Edi, Da. să te mai uiți din când în când pe Discord. Pentru nu? Din când în când la mesaj. Haideți, bă, dai start, gata. Ba, pula că vorbești și zi vă nu spuneți. Gare, M-am uitat, mă, da. gare, asta ce face, mă, zici că e în spațiu. Că nu într-una mă omorăs nici la... Nu pot. Gare! E prea mult, mă. L-a pus cineva pe mut, băga. Morților măta să-mi bag pula în gura ta, Robi. L-a pus Robi pe mut, mă, să nu mai prost vorbească. copilul, ce pula zice. Așa. Pula. A, știu de ce l-a pus pe mut. Să nu mai vorbească, să zică cine e, că era Mason impostor. Bă, Nu bă, știu pe ce ce să era, vorbesc, mă, ăstea Ia judecate uite-l private în pula. pe Un zi Mason, de ăștia. vine din viitor, vine Mason. Înțeleg. Hai, Nici nu știu că umblu. Da, că s-a vorbit, umblu. Dar umblu, cum pui mine? stai cu aia că am făcut task-ul invizibil. Deci eu știu să merg, nu să umblu. Ce nu-i corect, umblu. Mă omoră Gari. Eu sunt.
Bă, cu aia nu dracu altă scură. A, ce altă parte am Da, clar, face clipul. Hai că... înțeles. Bă, deci Ali mei că și-a făcut skin-ul. Fuck me, daddy! Eu pe ăsta l-am făcut, asta mă. Poate mă omori, fă. Era cu hodul. X. Haide, unde mergem? Mergem toți. Vino cu hai la reactor colo cam. Tăruță. Unde la reactor? Hai că și eu am la reactor, hai la reactor că și eu am. Uite, domnul Elfward. Ce dracu trebuie să scot aici, mă? Ce ăsta? Hai. Era pe dulap. Ce nu știu ce trebuie acolo să faci. Mamă, cu aia a murit. Da, stai, nu da, stai o like, să ne. De ce? Stai să-i like, ce? A, da, hai. Era zurlindu-te în ochi. Tot, și pe tine tot Da. te-a bătut? Da. Lingura Cine e și mort? pula. Mazer! E busy, e busy. E busy, da! E busy, e busy. E busy, da. De ce eu? De ce eu? Ca zis ăștia Busy, lingura. busy și cu Nicoleta, cu ăsta, cu Da, rozul. da, Nu știu da. cine. Scoate-l pe Da, busy, da, ascultă. Eu sunt la... Votați Și-a busy. făcut scan-ul, Votați Ali busy. și-a făcut scan-ul. Ali și-a făcut Votați. scan-ul. Păi și de unde nu Taci. ce nu știm că ești tu, frate? Taci, De ce busy, eu? taci. Păi de ce eu? Asta nu are cum să fie, că asta cu mine și cu Și-a Gary. făcut scan-ul, Deci, și-a făcut Băi, scan-ul, hai. cu ăsta, cu Nicoleta. Frate, că dacă eu Taci că sus, tu ești, ca- taci, tu ești. Ele, mă, Da, ele, Tu ești, că- taci, Bă, taci. se super bună jocul ăsta. Taci. Hai mă, coaie, Mason, dar nu mai zic, coaie. Ce am zis? Că ai zis că îți cu tine și eu te-am omorât. Păi Și na. păi Am nu speră mai la zic cu cum cine dracu ești. cheamă. Tu ai fost prost, am zis că scupi de aici. N-a așa. votat. Ia uite-l pe busy. Au te salut. Și acum a apăsat de A trebuie fost și o dată pentru ăsta. impostor. A apăsat de trebuie. Ai fășit odată, te ascult. Hai mă, Gare, coaie, că tu... Taci, că tăi. Zice ăsta că sunt doctorule. A zis ăla Ligura, ce dracu, nu dai seama? Cum mă, băi, creier, mă, era creier aici. Bă, băi. Bă, da, de ce? Dacă și voi aveți creier, Da, de găină. Înseamnă că Gari are... Da. Ok, da, odată și odată să-mi spuneți de ce credeți că eu? De unde nu știu că e Gary sau Smuci Băi, sau... Arsene- eu am blat Păi, cu Gary, smuci cine și n-are ăla să și-a fie, că făcut am făcut noi. scan-ul. Dar tu crezi că am omorât eu pe cineva în puii mei? Hai, mă, Arsene a fost cu mine, a Gari, făcut ăsta... tascurile, cu mine și cu Gary. N-are cum să fie. Alia și-a făcut scan-ul, eu aveam E scan-ul Nicoleta, și-a făcut mă, scan-ul. probabil. Dacă vrei să ai de... Tu A, da, ești mult în dă puii mei, skip, taci. dă skip și mergi să vezi că îmi fac scan-ul. Vrei? Vrei? Hai la Gigi, loc. mă, Gigi, Aude, ia. Gigi. Haide. Hai, coaie, cu Mă mine. dă și pe mine odată în pula mea de tri. Mă distrugeți, mă, vă urăsc din tot sufletul. Trebuia să mut din prima când am avut oportunitatea, da? Și eu am avut, dar s-a... Bă, cu sunt prea mult. N-ai ce să faci. Dar nu mai stați împreună Băi, ca ce gay. put. Când te jucați singur următoare. De ce? Când stați ca gay unul pe ăsta. Băi, Am pus cu alea sperma. Hai, mă, că nu pot, nu mai... E busy nu cu mă mai Mason. dă impostor. Da. Dar nu mă sugi, Era nu busy. mă Țara mea a căzut, ia urbăi mâncaia și... Mut, mă. Mut? Hai mut, hai Să jucăm pe mă mut. sugi. E Taci. mai palpitant. Eu sunt, am vorbit. Ia Ali și-ți face skin-ul. Da, mă, Ali e bun. Ali e în regulă. Ce Ali smuci, Ali smuci. Ali și smuci. Faceți, bă, luminile, puii mei. Mazen Ali. Robi. De ce Robi? Ori busy. Ce busy, uite. Nu e busy. Robi și Mazen. Robi și Mazen. Robi și Mazen. Robi și Mazen. Vino, mă, prostule, bă, coaie.
Mișa, m-aș Deja știu cine e impostorii. Și eu. E bine cine e Și eu. impostorii. E bine Robi și Mazen. pe română. Robi și Mazen. Da. Cine sunt impostorii, scuzați-mă. Taci. Cine, mă? Robi și Băi, Mazen. băi. Bine, Bizi Gabi, a făcut bine. task-ul. Hai mă, taci, mă, ascultați. Gabi. Da, Bizi a e făcut task-ul, Ali și-a Băi, făcut bine. scan-ul. Îl dăm prima dată pe Mason și după pe Robi. Da. Da, Vai, Asta, bă, vai, bă, vai, bă, vai, bă, Sau ba nu, sau Dacă Nicoleta. dați, bă. Sau Nicoleta din nou că am văzut-o cum urca. Ia Adrian, mă, ia Adrian, mă, taci E Adrian. gare, dați la față. Bă, mă jur pe ce Yes. de S-ar putea. Du-te, Să mă, coacă pula mea pula. de aici. Să scoacă pula. Să coacă. Te duci. Bă, adică Bă, da, prost. poți, Salut, Casiane, salut, bă, Casiane. Ce faci, mă, frate? Tu ce fai, mă? Da, a venit Casiana aici la garaj. Du. Pula aia. Și să mă ajut ca Prost. Dar tu ești tu prea prost. Exact. Tu ești busy prea post în pula mea, că nu m-ai ascultat atunci și a fost ca mine. Mai taci în pula mea de copil. A fost ca mine, dar vorbești bine, mă, băiatule. Sau știu cine e Hai și dăm impostorii. florile. Dar Da. cine vorbești română? A zis știu cine e impostorii. Coaie, ai zis știu cine e La 10 ani impostorii. mai Da, de și ce după dă m-am tu? corectat. Da, te-ai corectat încât Bă, m-am corectat, mai taci și în pula mea de copilul ăsta. tu ești copil prost. Copii proști. Ia zi, cine zice ăla e? Da. Nicoleta poate dai aici, mă. Dar deschide ușa, cum se deschide ușa asta? Se deschide singură. Ah, serios? Cum se intră aici? Cu piciorul. Uite mă, Dar nu uite-l faci pe niciun Razo. Ce? Nu faci niciun task? Ba da, uite. Ai tu task aici? E, Să mă rog de task. e fire, uite și aici am fire. Ce-am zis? Ce-am zis? Ce-am zis că am văzut-o pe Nicoleta cum urca. Și-am zis coaie, ia N-am pe zis, a Razo, fost dar... eu. Care mi-a luat Busy, culoarea, am mă? fost eu? Care mi-a luat Eu? culoarea? Haideți mă, dați start. Băi, Bizi, nu mă Dați-mi negru, dați-mi negru înapoi, să moară măsa lui ăla de mi-a luat negru. Să moară mă. Să moară Bă, dar nu măta, se mai poate, mă, nu mă dă. Zugi bula, zugi. să moară măta, că mi-a luat cu mine negru. Ce dracu? Da, n-am task-uri aici cu aia. Ba pula măsa lui ăla care vorbește acum. Tu vorbeai. Coaie, tu ai vorbit atunci. Uite! Uite, e Deci am self-report, murit. self-report, Ah. self-report, Stop, e stop, self-report. stop, Așa facem. Taci pula mea! Așa facem, voi băiatule. Bă, cine era în spate? Gheule, tu erai în spate, cu cine mai era în spate? Eu eram ultimul, eu era cu mine. Cine? Și eu eram în Și spate, el, smoci. și el. Cine era, E mă, Adrian, zi-mi? e Adrian Bă, a dat zi-mă, Tu cine? self-report. erai primul, eram eu. E Adrian a dat self-report. E Adrian a dat Deci cine? self-report. Mazen și cu... Mazen. Două. Deci Bă, taci Ali... E Ali Nu, nu, și cu Robi. ai Și dat Ali și cu Robi, self-report, ai scoteți-mă dat pe Robi și self-report, bă, mă ai dat jur, self-report. bă, mă jur pe Ai ce dat vreți voi. self-report, Mă ai jur dat pe... self-report. Gheule, ascultă-mă. Ai dat Am self-report. ținut, Nicoleta am ținut votează-l câte pe bai Adrian. până acum, dar dai să-l reform, lasă-mă în pace. Nicoleta votează-l pe Adrian, Bă, Nicoleta. coaie, mă jur pe ce vrei tu, Nicoleta dă-mi votează-l pe coale. Adrian. Băi, Nicoleta, Robi, coale, ascult- ascultați-mă. Bine, Nicoleta, mă, bine. ascultă-mă. Bă, scoteți-mă pe mine. Bă, dacă e Ali cu Robi, nu știu. Bă, îmi băgați cât un euro pe Steam dacă e Ali cu Robi? Da, da. Bine, bine, Da, bine. Hai. nu Oleu. vede pe ei afară. Eu nu sunt impostor, dar voiam să-l scop pe ăsta să le enervez. Bine, coaie, bine. Că m-am Eu zis nu te- că urât. pula să Urât. Toți Da, care m-ați vorbește votat, cu- hai, hai. să Ce vorbim, ofticama și mai ești coaie și când ne scoți pe alții, ești bucuros, futu-te în gură. Bă, pe gură. Bă, coaie, scuda, erau impostorii, coaie, asta e logica jocului, să câștigi în pula mea, nu să pierd. Da, dar de ce plângi? Nu loc să mai ai. Mai taci acolo. Mai Eu dă tot arăt la pula mine. mea, te-a băgat cineva în cea, mă, pitic cu porc. Măta. Mă, ta, Dacă... Nu mai zic asta, mă, mai Bizi, nu-i frumos. Taci, mă. Copil, bă, dracu. A dracu ați să fii tu. Să te ia dracu, să te bagi Pastorele, de... dracu. Mamă. Șoarece cu nas.
Ți-a zis! Șobolan de stradă. Ia uzi, Auzi. să lasă greu. Hai mă, bă, da, ia-o-te pe căpăs de mână. Bun! Bă, Noroc era spuci acolo.